Uite, hai, pe apă, uite. Uite, pe apă, joacă, hai pe apă. Mă potănacă. Te rog, o filmez. Te ajungi. Hai mă, ține mai să vadă măța, tu nu vezi că o ții aiurea? Da. Ia ține, vede mai paharul. Bă, ridică pe puțin să vadă măța ca lumea. Hai, strânge telefonul.